Bună ziua! Astăzi o să vorbim despre realizarea sistemului cu microcontroller și pentru acest lucru am ales o placă de dezvoltare cu microcontroller care este foarte folosită în prezent și poate fi utilă mai ales în scop didactic. Este vorba de placa Arduino Uno R3. Să vedem și schema acestei plăci și vom identifica pe rând elementele din schemă și de pe placă. Să examinăm puțin placa. Observăm că avem în partea de jos un conector USB, aici, un conector de alimentare, microcontrollerul principal pe care se dezvoltă programul, este vorba despre un microcontroller ATmega 328. Mai avem aici un alt microcontroller care se folosește pentru comunicație serială de tip ATmega 16U2. Nu o să ne intereseze foarte mult funcționarea acestui microcontroller. El realizează doar conversia, adaptarea între comunicația USB și serială. Deci implementează un port serial virtual care ne permite să comunicăm cu sistemele de operare moderne și să dezvoltăm programul pe calculator. Mai avem multe conectoare pe lateral pentru atașarea unor plăci numite și shielduri Arduino, care conțin diverse circuite, diverse componente pentru alimentare, cristalul de quartz pentru furnizarea semnalului de ceas și o tastă de reset aici. Să ne uităm puțin la schema circuitului. Vedem că avem aici microcontrollerul ATmega 16U2, iar aici este microcontrollerul principal pe care o să dezvoltăm programul, microcontrollerul ATmega 328. Să mărim puțin schema. După cum am spus, microcontrollerul ATmega 16U2 este conectat la conectorul USB, la portul USB al calculatorului, se conectează prin intermediul unui cablu. Aici este conectorul de pe placă, cel de care am menționat adineauri. Acest conector prezintă tensiunea de alimentare de 5V, masa și cele două conexiuni pentru transmisia de date. Microcontrollerul ATmega 16U2 realizează, cum am spus, adaptare la comunicația serială. El mai necesită un cristal de quartz de 16 MHz pe care l-am marcat aici și care se găsește pe placă aici. Și un conector pentru programarea în sistem. Este cel notat ICSP1 aici și pe placă se găsește aici. Nu vom folosi acest conector pentru programare, deoarece el este necesar doar pentru scrierea memoriei microcontrollerului care realizează adaptorul serial USB și nu vom interveni asupra programului care se găsește scris în acesta. Mai departe, observăm că microcontrollerul ATmega 16U2 conține atât o interfață USB cât și o interfață serială. La interfața serială este conectat spre
microcontrolerul principal pe care o să-l programăm. Observăm că RX data de aici, care vine de la microcontrollerul ATmega16U2, este conectat la pinul microcontrollerului ATmega328 și celălalt pin TXD Deci, după cum observăm, RxD-ul de la 16U2 este conectat la TXD-ul de la ATmega328, iar TXD-ul de la ATmega16U2 este conectat la RxD, la pinul RxD al microcontrollerului ATmega328. Deci se realizează ceea ce se numește o conexiune null modem, adică cele două microcontrolere pot transfera date între ele fără a fi necesar decât cei doi pini. De asemenea, observăm că pe acești pini se găsesc niște rezistoare cu valoarea de 1 kΩ care au rolul de a limita curentul în cazul în care utilizatorul încearcă să folosească pentru uz general acești pini și apare un conflict între două ieșiri. Deci dacă, de exemplu, încercăm să configurăm ca ieșire pinul RxD al microcontrollerului ATmega328, în același timp pe acest pin va putea transmite și adaptorul serial USB. Deci dacă utilizăm rezistoare, nu va exista pericolul să se distrugă portul microcontrollerului datorită unui curent foarte mare. Mai observăm niște LED-uri marcate cu TX și RX. Sunt acestea de aici. Și le vedem și pe placă. Unul aici și unul aici. Acestea ne indică faptul că există transfer de date. Deci putem să vedem că se aprind aceste LED-uri dacă se transmite sau se recepționează vreun octet pe interfața serială. Mai departe să ne uităm asupra microcontrollerului principal pe care o să încărcăm programul și cu care o să lucrăm. Acesta are un conector pentru programare în sistem, ICSP. Acesta pentru microcontrolere AVR are standard 6 pini, 2x3. Să-l vedem pe schemă, este aici. Iar pe placă este aici. Ce mai observăm pe aici? Pe schemă, un rezonator cu quartz cu frecvența de 16 MHz. Este inclus și un rezistor pentru polarizarea circuitului intern al oscilatorului din microcontroller, care nu era neapărat necesar a fi utilizat pentru că există deja un microcontroller, dar a fost adăugat și pe placă. De asemenea, observăm că pinul de reset este legat la plus 5V printr-un rezistor de 10 kΩ și aici se găsește conectată o tastă. Este vorba de această tastă din schemă, care este pe placă aici și ne permite resetarea programului de pe microcontroller dacă a apărut o problemă și dorim să vedem cum rulează de la început. În afara acestor componente mai observăm condensatoare de decuplare, atât în zona alimentării microcontrolerelor, aici între plus 5V și masă, cât
cât și la pinul de referință pentru convertorul analog-digital. Microcontrollerul ATmega 328 prezintă multe resurse interne, printre care timere, unitate de comunicație serială, care am văzut că este conectată către adaptorul serial USB, convertor analog-digital, de asemenea poate primi cereri de întrerupere externă, iar timerele pot genera semnale cu factor de umplere variabil. Mai departe să ne uităm puțin asupra circuitului de alimentare. Observăm că placa se poate alimenta atât din conectorul USB prezent aici, cât și din conectorul de alimentare. Dacă urmărim pe schemă, o să observăm conectorul de alimentare acesta, care este acesta de aici. Tensiunea de alimentare, care poate avea o valoare mai mare, este conectată prin intermediul unei diode care asigură protecția în cazul în care se greșește polaritatea acestei tensiuni care este aplicată din exterior. Urmează apoi un stabilizator de tensiune liniar care furnizează 5 V. Să vedem câteva componente pe schemă. Aceasta este dioda de protecție, acestea sunt condensatoarele de aici. Și avem și un LED care ne indică faptul că circuitul este alimentat. În afara alimentării exterioare, în mod uzual, în timpul dezvoltării programului, alimentarea se realizează de la conectorul USB. După cum observăm, există o siguranță care limitează curentul la maxim 500 de mA, cât este curentul maxim furnizat de un port USB 2.0. Și circuitul mai prezintă niște componente pentru comutarea automată a alimentării. Astfel, avem un amplificator operațional de tip LMV358, care este utilizat în circuit ca un comparator, deci nu are reacție negativă, nu are buclă de reacție. El compară tensiunea o tensiune obținută printr-un divizor de la conectorul de alimentare cu tensiunea de 3,3 V furnizată de un stabilizator. În cazul în care se aplică la intrare, deci dacă aplicăm pe acest conector de alimentare o tensiune suficient de mare, la intrarea neinversoare a amplificatorului operațional o să avem o tensiune mai mare decât 3,3 V și în acest caz nu va fi alimentarea dinspre conectorul USB va fi deconectată de acest tranzistor MOS. Dacă în schimb tensiunea de alimentare de la conectorul extern este insuficientă, se va menține alimentarea din portul USB. Mai departe, observăm că pentru
programarea microcontrollerului care se folosește în mod frecvent pe placă, deci ATmega328, cel de pe soclu. Avem posibilitatea să realizăm atât programare în sistem, prin conectorul de care am vorbit, cât și programare prin port serial, prin bootloader, așa cum o să vedem în viitor. Iar în cazul programării în sistem, există un pin de ceas pentru transfer serial al datelor, numit SCK. Acesta este de asemenea conectat la un amplificator operațional care prezintă impedanță de intrare foarte mare și acesta comandă iluminarea unui LED. S-a ales să se folosească acest amplificator operațional ca un buffer pentru a nu încărca linia de ceas, care poate fi furnizată de un programator extern și care nu poate furniza semnale, un curent foarte mare pe acest pin. Deci, folosind un amplificator operațional cu impedanță de intrare mare, nu este afectată comunicația dintre microcontroller și programator. Deocamdată cam atât despre această placă. Data viitoare o să vedem cum funcționează, o să încercăm să o testăm și o să realizăm programarea cu bootloader a acestui sistem cu microcontroller. Vă mulțumesc pentru atenție!